Dați-mi voie ca împreună cu dumneavoastră să mulțumim Tatălui Ceresc în numele Domnului Iisus Hristos pentru că până aici ne-au crotit. Permettetemi di ringraziare il Signore perché fino qui Lui ci ha soccorso. Doresc să mulțumesc și fratelui Pastor Mara pentru invitația frumoasă care ne-a făcut-o. Vorrei ringraziare anche il Pastore Mara per l'invito che ci ha fatto. Eu nu călătoresc prea mult. Non sono il tipo che viaggia tanto. Călătoresc în țară și în județ. Viaggio spesso nel nostro paese e nella provincia. Și multe biserici în care am slujit, o spun asta nu spre lauda mea, aproape că nu cunosc pe soție. Ma gli impegni che vi ho avuti lì non mi hanno concesso di portare sempre mia moglie con me. E tante di quelle chiese dove ho servito il Signore con vari modi non conoscono ancora mia moglie. Ea rămânea acasă cu cei 7 copii pe care Domnul ne-a dat. Doveva rimanere a casa a curare i 7 figli che il Signore ci ha dato. Este împreună cu mine acum într-o vizită în Italia pentru că fratele Mara a rezolvat aceasta. Mi accompagna in questo viaggio in Italia perché il fratello Mara ce l'ha chiesto. Și pentru ea este o binecuvântare și o bucurie. Per mia moglie è una gioia e una benedizione poter fare questo viaggio così lontano. Fără să folosesc cuvinte mari, într-adevăr, Dumnezeu mi-a dat un ajutor extraordinar. Non vorrei dire tante parole, ma il Signore mi ha dato proprio un grande aiuto nella mia consorte. Acum vă spun și ceea ce n-am vrut să vă spun. Posso dirvi anche quello che non pensavo. Când m-am decis să mă căsătoresc, primul lucru care l-am cerut de la Domnul, Quando ho deciso di sposarmi, la prima cosa che ho chiesto dal Signore, am zis, dă-mi o soție cu care să te pot sluji. ho chiesto al Signore che Lui mi dasse una consorte con quale poter servire Lui. Și nu de mult mi-a spus un lucru care mi-a pus pe gânduri. Non tanto tempo fa mi ha detto una cosa che mi ha fatto pensare. A spus, în ziua cea mare, In quel giorno, quando ci presenteremo davanti al Signore, când fiecare va da socoteală de osteneală de slujirea Lui, quando tutti presenteranno al Signore l'opera compiuta, tu nu vei avea ocazie să spui Domnului că ți-am pus vreo pedică vreodată. tu non potrai dire al Signore che io sono stato per te un impedimento a servirlo. Eu doresc din toată inima Dumnezeu să binecuvinteze tinerii dumneavoastră cu căsătorii după voia Che Domnului. il Signore benedica anche i vostri giovani con i matrimoni secondo la sua volontà. Amin. Amen. Am avut o bucurie în sufletul meu și să primez vizita a 2 păstori nepoți a fratelui Mara. Ho avuto la gioia di aver la visita dei 2 dei pastori italiani che sono anche dei nipoti del fratello Mara, A lui fratele Matia și Silvano, 2 păstori. Mattia e Silvano Basile. Au vizitat biserica care păstoresc din Oradea. Hanno visitato la chiesa che pasturo nella città di Oradea. Am avut o părtășie extraordinară Abbiamo avuto una comunione speciale și vreau să vă spun un lucru fără să exagerez. e non vorrei esagerare dicendovi. După ce au plecat tinerii de aici, din zona Napoli, Dopo la partenza dei giovani che c'erano di Napoli, am întrebat tovarășii de slujbă și membrii bisericii așa, ho chiesto Come siamo sentiti ai fratelli che collaborano con me nell'opera e la chiesa come si sono trovati con questi fratelli. știți care a fost observația lor? E loro mi hanno detto, Zice, tinerii aceștia sunt plini de Duhul Sfânt. i giovani del gruppo di Napoli sono pieni dello Spirito Santo. Cu tot respectul vreau să vă spun că Con tutto il mio rispetto vorrei după masa dirvi, aceasta am intrat în lăcașul acesta al lui Dumnezeu questa sera entrando qui in questo locale di culto, mă găsesc în adunarea lui Dumnezeu, vedo che siamo nell'adunanza del Signore, sunt copleșit de închinarea dumneavoastră. sono meravigliato del vostro modo di pregare, Sunteți o biserică care lăudați pe Domnul din toată inima. sono contento che voi siete una chiesa che loda il Signore. Domnul să vă binecuvinteze. Che il Signore vi benedica. Aveți păstori minunați. Avete anche dei pastori meravigliosi.
L-am ascultat pe fratele Maro, având mesaj la noi. Abbiamo ascoltato fratello Mara predicare L'avamo ascoltato nella nostra fratello chiesa. Mattia. Ho ascoltato Mattia predicare. L-am ascultat pe Silvano. Ho ascoltato Silvano predicare. O spun cu tot respectul, oameni minunați. Mi piace dirlo, sono dei fratelli meravigliosi. Și mi-am pus o întrebare. E mi sono fatto una domanda. Îmi permit să desfac orice paranteză față de dumneavoastră, că sunteți frații mei. Permettetemi di dire questo, perché voi siete i miei fratelli. Pentru că știu că va veni o zi când bariera limbilor de acum se va da la o parte. Perché sarà un giorno quando non avremo problemi di lingua, perché avremo una sola lingua. Și atunci toți vom vorbi o limbă. E parleremo una sola lingua quel Și giorno. îl vom lăuda pe Domnul o veșnicie. E con quella lingua loderemo il Signore per l'eternità. Abia aștept să vină ziua aceea. Desidero tanto quel giorno. Și zic, Doamne, adă ziua aceea. E noi preghiamo che il Signore faccia arrivare quel giorno. Și m-am gândit ce aș putea să le predic în seara aceasta. Per me è un problema saper cosa poter predicare qui in mezzo a voi. Am rămas la un gând. Vorrei condividere un pensiero insieme. Și ca să pot transmite acest gând, am nevoie de suportul rugăciunilor dumneavoastră. E per poter condividere con voi questo pensiero, io ho bisogno delle vostre preghiere, fratelli. Însuși Apostolul Pavel a spus, Apostolo Paolo chiedeva questo. rugați-vă pentru mine, Pregate per me, diceva lui, ca ori de câte ori îmi voi deschide gura, perché il Signore mi dia una parola ogni volta che apro la Dumnezeu să dea cuvânt. Alleluia. Aș vrea să mă opresc la un îndemn al Apostolului Pavel din Epistola către Romani, capitolul 15, versetul 30. Vorrei condividere con voi il verso 30 dai Romani 15. Ora, fratelli, vi esorto per il Signore nostro Gesù Cristo e per l'amore dello Spirito a combattere con me nelle preghiere che rivolgete a Dio in mio favore. Mesajul meu și îndemnul meu din seara aceasta este ca și Apostolului Pavel să vă îndemn să ne luptăm în rugăciune. Vorrei supplicarvi, fratelli, di continuare a combattere nelle preghiere. Avem la îndemână cea mai frumoasă armă, arma rugăciunii. Signore ci ha dato questa potente arma che è la preghiera. Trăim vremuri în care ne confruntăm cu diferite probleme. I giorni che viviamo sono giorni terribili, abbiamo tanti problemi. Ne confruntăm cu crize economice, C'è la crisi economica, crize spirituale, ci sono le crisi spirituali, conflicte ci sono dei conflitti și poate că lista ar putea continua. e ce ne sono tante altre cose. Și atât am dorit noi ca problemele acestea să aibă un sfârșit și să se rezolve. E noi desideriamo tanto che tutti questi problemi si risolvano. Din experiență o spun, în multe situații am căutat și o rezolvare în stânga și în dreapta. Nella mia vita ho cercato di risolvere i problemi in un modo e l'altro. Căutăm la oameni mai mari și la oameni mai mici. Spesso andiamo dai diversi personaggi, dalle diverse persone a chiedere aiuto nel risolvere i problemi. Însă în seara aceasta ce vreau să-mi spun și să vă spun, Ma stasera vorrei dirlo a me e a voi. pentru orice problemă cu grad de dificultate mare se găsește rezolvare la Dumnezeu. Per qualsiasi problema noi troviamo la soluzione davanti al Signore. Aș vrea să vă aduc în față o situație pe care o cunoașteți. Vorrei citarvi un esempio che voi sicuramente conoscete. Toți ați auzit și cunoașteți istoria lui Iacov. Conoscete di sicuro la storia di Giacobbe. A venit vremea să se întoarcă acasă. È giunto il tempo di ritornare nel suo paese natale. Și-a adus aminte că a rămas în conflict cu fratele său Esau. Tornando a casa si ricorda di aver un conflitto aperto col suo fratello che non era risolto. A fost o despărțire destul de dureroasă. Loro si sono lasciati lasciando N-a avut loc cu ospăți, cu sărbătoare. Quando si sono lasciati sicuramente non è stato nessun abbraccio fraterno tra di loro. A venit vremea să se întoarcă acasă. Ma adesso è giunto il tempo di ritornare.
cu toată experiența lui și legătura lui cu Dumnezeu, con tutta l'esperienza guadagnata in tutti quei anni e con tutta l'esperienza avuta col Signore, Iacov a fost apăsat de o frică. Giacobbe ha questo timore nel riguardo del suo fratello. Ce se va întâmpla când se va întâlni cu fratele său Esau, pentru că conflictul între ei nu s-a rezolvat. Si domandava cosa succedeva quando lui potrà incontrare suo fratello, perché quel conflitto non era ancora risolto. A încercat el, după calculele lui, să rezolvă el cu pârghiile lui. Ha provato a risolvere questo problema con i metodi umani. A încercat să trimită sol, să dea de veste fratelui său că se întoarce acasă, binecuvântat de Dumnezeu, cu turme mari, cu o bogăție extraordinară. Ha provato a mandare davanti a sé dei servi che portavano dei doni e di cercare in questo modo di addolcire l'incontro col suo fratello. Și vestea care o primește, spre surprinderea lui, a fost: fratele tău vine înaintea ta cu 400 de oameni. Ma lui è sorpreso sapere che suo fratello veniva ad incontrarlo insieme a 400 persone armate. Iacov a tremurat și mai tare. La sua paura cresce in questo momento. Cu toate că s-a dus înaintea Domnului și a spus: Doamne, te rog să mă izbăvești din mâna fratelui meu. E lui ha pregato il Signore, ha chiesto l'aiuto del Signore in questo. Mi-este frică de fratele meu. Lui riconosce che aveva questa paura in quella che riguarda il suo fratello. Mi-e frică că o să mă lovească pe mine și tot ce am. Aveva paura di perdere i figli, le mogli, le cose che lui aveva. Și el îi aduce aminte lui Dumnezeu: Doamne, Tu mi-ai promis că o să-mi porți de grijă, că o să mă ocrotești și că o să vii cu mine și la întoarcere. In questa sua problema lui fa ricordare al Signore della promessa fatta quando lui andava via di casa. Și cu toate acestea, după rugăciune, el încearcă să rezolve cu posibilitățile lui. Ma con tutto questo lui cerca ancora di risolvere il problema col metodo umano. Încearcă el să îi facă o parte din bunurile lui, cerca să trimită sol înainte, dei doni, di mandare delle persone davanti a lui, dar frica, teama de acea întâlnire nu-l părăsește. Ma la paura non lo lascia. Și Iacov, care avea experiență cu Dumnezeu, și-a dat seama că soluția și rezolvarea nu este al îndupleca el pe fratele lui prin daruri, ci soluția este în mâna lui Dumnezeu. E con tutto questo lui si rende conto che la soluzione non è nelle sue mani, non i doni possono far cambiare il cuore di suo fratello, e la soluzione è nelle mani del Signore. Și Iacov ia o decizie. E lui prende una Stă decisione. scris în cartea Genesa 32, versetul 24 la mine. Nel Genesi 32 dal 24 sta scritto, Spune: Iacov a rămas singur. e qui è scritto che Giacobbe rimase solo. A spus singura, el și-a făcut calcule și a spus: singura problemă, singura cale de a rezolva este să mă lupt și să mă lupt în rugăciune, să rămân singur, să mă duc înaintea lui Dumnezeu, să stăruiesc. La soluzione lui sa che è di rimanere solo e lottare col Signore nella preghiera. Să luptă o noapte întreagă. Una notte intera Giacobbe lotta con il Signore. Urmează întâlnirea. Dopodiché ha luogo l'incontro con il fratello. Apare fratele său Il suo fratello, și când îl întâlnește, se îmbrățișează. quando lo vede, lo abbraccia. Și cuvântul spune: s-a aruncat pe grumazul lui. La parola dice che l'ha abbracciato e ha cominciato a piangere. S-au plâns. E hanno pianto. Întrebarea este, cunoașteți răspunsul, dar vreau să ne aducem aminte. Cine a schimbat starea lui Esau? Chi ha cambiato il cuore di Esau? Pentru că el le-a pus întrebarea lui Iacov: ce vrei cu darurile acestea? Quando ha visto i doni di Giacobbe ha domandato: ma cosa sono? Le-am pregătit pentru tine. Le hanno detto: sono per te.
Și Esau spune, păstrează frate ce ai, eu am destul. E lui rifiuta il dono del fratello dicendogli, io ho Și abbastanza. s-au îmbrățișat, E si sono abbracciati, s-au sărutat. si sono Și a fost o baciati. întâlnire binecuvântată. E quell'incontro è stato un incontro benedetto. Întrebarea o repet. La domanda è, Cine a rezolvat acest conflict, se a sfârșit în felul acesta binecuvântat? chi è stato in grado di cambiare le cose in modo che questo conflitto abbia una così bella fine? Nimeni altul decât Dumnezeu. Nessun altro che il Signore. Și noi spunem, Dumnezeu este același. E noi diciamo che il Signore è lo stesso. Ieri, Ieri, astăzi oggi și rămâne neschimbat în vecii vecilor. e nell'eterno. Și mai avem noi un obicei și în rugăciunea noastră spunem Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov, acela este și Dumnezeul nostru. E noi abbiamo l'abitudine di dire che il Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe è il nostro Dio. Îndemnul meu pentru dumneavoastră și pentru mine în seara aceasta este Il pensiero che ho per me e per voi stasera când vei avea o problemă delicată è quando hai una cosa, un problema, și după ce ai încercat să rezolvi prin puterile tale, e quando hai provato a risolvere con i tuoi mezzi. eu în seara aceasta vă rog și vă îndemn, mergeți înaintea lui Dumnezeu. Vorrei consigliarvi stasera, andate davanti al Signore. Avem un Dumnezeu care este Dumnezeul dragostei, Noi abbiamo un Dio che è Dio d'amore, un Dumnezeu care se îndură, un Dio che ha misericordia, un Dumnezeu care ne-a iubit, un Dio che ci ha tanto amato. care a dat ce a avut mai scump pe unicul său fiu pentru noi, E Lui ha dato l'unico figlio per noi, un Dumnezeu care ne iubește. il nostro Dio che ci ama tanto. Numele Lui să fie binecuvântat. Il suo nome sia lodato. Dacă nu vei găsi, încă o dată spun, rezolvare, du-te și rămâi singur. Închide ușa odăiței după tine. Se non riesci a trovare la soluzione, chiude la tua porta, entra nella tua cameretta, tu e il Signore. Am avut o experiență extraordinară în privința aceasta. Ho avuto una bella esperienza in questo senso. Eu zic că am avut harul Posso dire che ho avuto questa grazia să primesc 5 biserici în pastorație di aver in cura in uno stesso momento 5 comunità. și când le-am primit, nici una n-a avut locaș de cult. Era dopo la caduta del regime comunista e nessuna di queste comunità aveva un locale di culto. Unii se adunau în bucătărie, alții în coridor, C'era una comunità che si incontrava in una cucina di una casa, alții în case, un'altra che si incontrava in una casa di un fratello, qualcuna in un corridoio di una casa. însă mi-am dorit atât de mult ca fiecare biserică să aibă casa ei de rugăciune. E ho desiderato tanto che ciascuna di queste comunità avesse il suo locale di culto. Și într-o situație am făcut un lucru care pare ciudat pentru mulți. E un giorno ho fatto una cosa che sembra anche pazzesca. Au venit frați dintr-o localitate și s-a spus să-i primesc în pastorație. Sono venute da me dei fratelli e ci hanno chiesto, fratello, prenditi cura anche della nostra comunità. Și eu le-am spus, voi veniți să vă primesc pentru că cu ajutorul Domnului am rezolvat în altă parte situația lor. E le ho chiesto, ma fratelli, ma perché lo chiedete a me? Avete visto che siamo riusciti a costruire qualche locale di culto, qualche comunità e adesso voi avete bisogno del mio aiuto. Distanța era mare, aproape 100 de kilometri de domiciliu. C'erano 100 chilometri da casa mia. S-a spus, e o problemă. E le ho detto, fratelli, c'è una cosa qui. Și într-o zi m-am venit acasă cu 2 bărbați din localitatea aceea, Un giorno, nepocăiți. 2 persone di quella località, 2 non credenti, sono venuti a casa mia a trovarmi. Și a spus, noi avem o casă de vânzare și știm că vă trebuie pentru frații de acolo. E loro mi hanno detto, sappiamo che voi cercate un locale di culto per quella comunità e noi abbiamo una casa da vendere. I-am spus, posibilități nu există. Le ho detto, sapete che noi delle possibilità non abbiamo. Au stăruit atât de mult și dintr-o dată, un om care face calcule nu vorbea cum am vorbit eu. Hanno insistito così tanto
Și am spus, uite, cumpăr casa aceasta de la voi. A un certo momento le ho detto, sapete, compro questa casa, N-am niciun leu, ma io non ho nessun soldo, n-am absolut nimic, n-am nicio promisiune, non ho assolutamente nulla, non ho neanche una speranza, dar dacă mi-o dați și să vă plătesc pentru un an de zile, sunt cumpărător. ma se voi me la date e accettate di pagarla, che ve lo pago fra un anno, allora faccio l'affare. Și ei au spus, dar ce garanție avem? E loro mi hanno detto, ma qualche garanzia dovete darci? Uitați-vă la casa mea, E le ho detto, sapete, la mașina care am în curte, questa è mia casa, ho una macchina anche, este suficient garanție. vi abbisogna questa garanzia? Și i-a spus da. E loro hanno detto sì, ok. Însă s-a apropiat ziua scadenței. Ma il tempo poi è passato, si avvicinava il giorno del pagamento. I Erau mesi 3 luni de zile. c'erano ancora 3 mesi prima della scadenza per me. Nimeni nu simțea acea povară cum o simțeam eu. E i fratelli, i collaboratori non sapevano ciò che provavo io. Și într-una din duminici dimineața, când trebuia să fiu într-o altă biserică, Una domenica mattina, quando dovevo andare al culto in una delle comunità che avevo da pastorare, i-am spus soției, te duci cu copiii la adunare, eu am o stare gripală. ho chiesto a mia moglie di andare lei con i figli in chiesa, non stavo bene. Abia am așteptat să iasă afară din casă, E quando loro sono andati da casa per andare al culto, m-am dus în biroul meu, sono andato nel mio ufficio, a casa mia, am închis ușa ho chiuso la porta, și am stat de vorbă cu Domnul. ho cominciato I-am a dire al Signore i-am tutte queste vorbit cum cose. nu i-am vorbit niciodată. Ho parlato al Signore come mai prima di allora. Am început discuția și conversația cu Domnul la orele 9 Ho cominciato questa preghiera alle 9 del mattino și am încheiat-o la orele 11. e ho finito verso l'11 di quella Dar mattina. nu l-am rugat și nu i-am cerut bani, nu i-am cerut nimic. Te rog să mă despovorezi. Non ho chiesto al Signore soldi, ho chiesto di portarmi via quel peso che avevo. Și am vorbit Domnului Iisus ca și cum era în fața mea. Ho parlato in quella preghiera con il Signore sapendo che Lui era proprio lì vicino, in fianco. I-am spus în cuvintele cele mai simple și copilărești. Come un bambino ho parlato al Te Signore. rog să iei după umerii mei această povară și te rog să o pui pe umerii tăi. Ho chiesto al Signore di prendere quel peso che mi schiacciava, di portarla a Lui. După 2 ore Dopo 2 ore m-am simțit despovorat. ho avuto quella libertà, non c'era più il peso sulle mie spalle Eram sigur că Dumnezeu va purta de grijă. e ho avuto la certezza che il Signore si è preso cura di questo problema. Și din când în când, și în vremurile acestea, Dumnezeu mai vorbește prin Duhul Sfânt cu mesaje directe. E ancora oggi il Signore ha una parola, ci parla attraverso lo Spirito Santo, ancora oggi. La câteva zile eram la un prieten în familie, Dopo un paio di giorni ero in casa di un un fratello frate venit de la distanță, ne-am rugat e mentre pregavamo, un fratello che era di un'altra località, și el spune, am avut o vedenie. mi ha detto, fratello, ho avuto una visione. Vei primi un plic în care va fi o sumă de bani destul de mare. E mi ha detto, il Signore mi ha fatto sapere che tu riceverai una busta dove Eram saranno împreună cu soția acolo. c'è una somma abbastanza grande. Mia moglie era vicina Ne-am a me. întors acasă, am spus, Mărioara, aici nu mai trebuie tălmăcire. E ho detto a mia moglie, sai, il Signore ci ha parlato chiaramente. Și ca să nu fiu Ho già lung, capito. în câteva zile am primit toată suma, Dopo un paio di giorni ho ricevuto intera somma. peste orice calcule ale omului. Non c'era nessuna possibilità umana di risolvere quel problema. Sfatul meu să închei cu aceasta. E vorrei concludere, fratelli, Dacă există cineva se c'è qualcuno care are o problemă deosebită, che ha un problema grande, îl sfătuiesc să meargă înaintea Domnului, vorrei consigliarti, vai davanti al să Signore, închidă ușa după el, vai nella tua cameretta, chiuditi la să porta stea de vorbă cu Domnul. e comincia a parlare al Signore, Pentru că noi avem un vegheator. perché Lui è colui che ci guarda. Ieremia este întrebat, ce vezi, Ieremia?
profeta Geremia è stata fatta una domanda: cosa vedi, Geremia? Și el spune, văd un vegheator. E lui risponde: vedo qualcuno che veglia. Bine ai văzut, pentru că eu veghez. E lui, il Signore dice: sì, hai visto bene, io sono colui che veglio. Dumnezeu veghează și astăzi. Signore è lo stesso ancora oggi. Noi ne schimbăm. Noi siamo cambiati, El rămâne neschimbat. ma Lui non cambia mai. Binecuvântat să fie numele Lui. Il Signore sia lodato. Poate sunt situații Ma forse ci sono delle situazioni când mergem înaintea lui Dumnezeu și spunem, Dumnezeu, tace. quando pregando il Signore non ci risponde. Ne-am rugat și anul acesta. Abbiamo pregato quest'anno. Ne-am mai rugat și ne-am mai rugat. Abbiamo continuato a pregare, abbiamo pregato. Și Dumnezeu tace. E il Signore non risponde. Vreau să spun, are Dumnezeu ziua Lui. Ma il Signore ha il suo tempo. Are Dumnezeu ora. Il Signore ha la sua Și are secunda în care trimite răspuns. e anche il secondo in cui Lui risponde. În Evanghelia după Matei, Nel Vangelo secondo Matteo, capitolul 15, versetul 21, găsim pe o femeie cananeancă. nel capitolo 15, verso 21, ci parla di una donna cananea Care avea un necaz extraordinar de mare. che aveva a casa sua un problema Și difficilissimo. cuvântul spune că fetița ei, fiica ei, era muncită rău de un drac, de un demon. La parola dice che questa signora aveva una figlia gravemente tormentata da un demonio. Ce necaz mai mare trebuia decât acesta? Non poteva essere un peso più grande di questo per quella donna. Însă ea credea în sufletul ei, în inima ei, că există unul care poate să poruncească duhurilor rele. Ma lei nel suo cuore di mamma credeva che il Signore è colui che può liberare la figlia. Și acela este Iisus Hristos. Lei sapeva che il Signore Gesù Cristo questo. Și a început să strige după el, ai milă de mine, Doamne, Fiul lui David. E lei ha cominciato a gridare: abbi pietà di me, Signore, figlio di Davide. Și cuvântul spune, el nu i-a răspuns niciun cuvânt. Ma la parola dice che il Signore non gli ha risposto. Și au început ucenicii să spună, s-au apropiat, Doamne, dă-i drumul că strigă după noi. Ma i discepoli si sono avvicinati e le hanno detto: ma Signore, guarda che ci sta sgridando, ci sgrida, fagli qualcosa. Însă Domnul le-a dat un răspuns, le-a dat un răspuns. Eu n-am venit decât pentru oile pierdute ale lui Israel. E il Signore le ha risposto: sapete, io sono venuto per le pecore perdute della casa di Israele. Femeia aceasta nu s-a oprit. Ma questa donna non smette, non si Cuvântul ferma. spune că a strigat în continuare și s-a închinat și a spus, Doamne, ajută-mi! Ma questa donna continua a gridare e chiedere al Signore il suo aiuto. Avea acea convingere că nimeni nu poate ajuta decât Fiul lui Dumnezeu. E lei era convinta che colui che poteva aiutarla è il Signore Gesù Cristo. Atunci când nimeni nu te poate ajuta, Quando nessuno ti può aiutare, mai există unul c'è ancora una persona care poate. che ancora può farlo. Și numele Lui este Hristos Domnul. Il suo nome è Gesù Cristo il Signore. Nu înceta să faci pași spre El. Non smettere di avvicinarti a Lui. Femeia aceasta s-a apropiat de Domnul și a spus, Doamne, ajută-mi! E questa donna continua a gridare: Signore, aiutami. Deși cuvintele Domnului au spus, nu este bine să dai pâinea de mâna copiilor la căței. Ma la risposta del Signore non è bene prendere il pane dei figli per buttarla in Dar cagnolini. femeia a avut un răspuns și căței se hrănesc cu fărămiturile care cade la masa stăpânului. Ma lei risponde: eppure anche i cagnolini mangiano delle briciole che cadono dalla tavola dei loro padroni. Avem un Dumnezeu care nu fărămituri ne dă. Abbiamo un Dio che non ci dà delle Un briciole. Dumnezeu care ne-a dat pâinea vieții. È il Signore che ci ha dato il pane della vita. Un Dumnezeu care ne-a oferit viața veșnică. Un Dio che ci ha offerto la vita eterna. Și Domnul îi spune, o femeie, mare este credința ta. E il Signore le risponde: oh donna, grande è la tua fede.
Și fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. E in quel momento la figlia fu guarita. Dacă te confrunți cu o problemă familiară, Se tu hai un problema nella tua casa, nella tua famiglia, aș vrea să te încurajez vorrei incoraggiarti stasera. să te lupți în rugăciune. Continua a combattere nella preghiera. Viața noastră, care e scurtă pe pământ, La nostra vita è corta qui, non è lunga. este împletită cu necazuri, È piena di sofferenze. este împletită cu probleme, Ci sono tanti problemi nella nostra vita. este împletită cu suferințe, Ce ne sono tante sofferenze. dar avem unul care are rezolvare pentru toate problemele. Ma c'è uno che ha la soluzione per tutti i nostri problemi. Și el are o singură pretenție, dacă se poate spune așa. E lui chiede da noi una Să venim la el, să mergem înaintea lui. di portare il nostro peso davanti a lui. V-am spus înainte, Dumnezeu ne-a dat 7 copii. Vi dicevo che il Signore mi ha dato sette figli, e Am 5 moștenit femmine e 2 maschi. Am moștenit un obicei de la părinții mei care încă sunt în viață. I miei genitori che tuttora sono viventi mi hanno insegnato una cosa. Pentru noi era o lege în fiecare duminică dimineața, toți la adunare. Mi hanno insegnato di portare i figli tutte le domeniche al culto. Când v-am văzut că în seara aceasta veniți grămadă cu grămadă, am zis ce obicei sfânt și binecuvântat. Quando vi ho visto arrivare con i vostri figli ho detto ma che bella abitudine. Și împreună cu soția, în fiecare duminică dimineață, scolam copii la adunare. E ogni mattina con mia moglie portavamo i nostri figli. Una din fetițe, pe nume Estera, Una delle nostre figlie, che si chiama Esther, era clasa a doua sau a treia, nu mai rețin exact, aveva 6-7 anni. nu s-a ridicat din pat. Una mattina non si è alzato dal letto. Era aia mai comodă. Era un po' comoda. A dus Estera, deșteptarea, plecăm la adunare. Le ho detto, Esther, alzati, è tempo di andare al culto. Și la câteva minute ne-am dat seama că e problemă. E poi ci siamo resi conti che c'era un problema lì. N-am avut cu cine comunica. Non potevamo dirlo a nessuno. Nu răspundea. Lei non rispondeva alle nostre parole. Am chemat salvarea imediat, Abbiamo chiamato l'ambulanza, am dus-o la clinică l'abbiamo portata all'ospedale. și a spus soției, tu stai cu ea aici. Ho chiesto a mia moglie di rimanere con lei nell'ospedale. Eu alerg la biserică. E io sono andato in chiesa. Am pierdut și noțiunea timpului. Non sapevo neanche le ore come stava. Și când am intrat în sală, am crezut că e tot timpul de rugăciune la început, care l-aveți și dumneavoastră. Pensavo che era il tempo della preghiera, così all'inizio del culto. Și am trimis un bilet, vă rog să vă rugați pentru fetița mea cu numele Estera. Ho fatto una richiesta scritta al pastore di pregare insieme alla comunità per la mia figlia Esther. Mi-am dat seama că e o situație gravă și numai marele medic poate să o vindece. Sapevamo che è una cosa grave, solo l'intervento del Signore poteva aiutarci. S-a rugat întreaga biserică. E tutta la comunità ha pregato per noi. Am simțit și că Duhul Sfânt este acolo. Noi abbiamo avuto la certezza che il Signore stava operando. Era ora 12 fără 10 când frații încheiau. A mezzogiorno il culto finiva. M-am dus la spital, Poi, dopo la fine del culto, sono andato all'ospedale. fetița conștientă, La mia figlia era già cosciente. au ținut-o vreo 4 ani sub observație medicii. Poi per 4 anni consecutivi l'hanno tenuta sotto osservazione Au spus, noi nu găsim nimic, e ci hanno risposto non c'è nulla, non nu troviamo știm ce a niente, fost. non sappiamo cos'è stato, A fost cineva care s-a apropiat de ea. ma noi sappiamo che qualcuno è Și acela a stato fost Hristos Domnul. e Lui è il nostro Signore Cristo, Pentru că l-am chemat. perché l'abbiamo chiamato. Pentru că am crezut împreună cu soția că numai El o mai poate vindeca. Noi abbiamo creduto che solo Lui può farci del bene. Dacă te vei confrunta cu probleme dificile, chiar de sănătate, Se tu hai questi problemi, anche problemi di salute, Domnul tău, il tuo Signore, păstorul nostru, il nostro pastore, învățătorul nostru, il nostro e și medicul medicilor. Lui è anche medico. Numele Lui să fie binecuvântat. Il suo nome sia lodato. Eram la o conferință pastorală Mi trovavo a un convegno pastorale
Soția cu vreo 2 luni înainte, în fiecare noapte aproape plângea în pat. Este aici. Mia moglie per 2 mesi consecutivi piangeva sempre di notte. O durere extraordinară la sân. Aveva un male al seno. Fiecare seară încerca să vadă ce se întâmplă. Cercava di scoprire cosa c'è. Și într-o seară, când eram acolo toți la conferință, toți păstorii, E quando mi trovavo proprio a questo convegno pastorale, fără să o cheme cineva, fără să o trimit eu, senza che qualcuno gli dicesse qualcosa, mă duc în față să facă ungerea cu un de lemn, pentru că Dumnezeu este acela care se va atinge. sono andato davanti e ho chiesto ai fratelli l'unzione con l'olio, sapendo che il Signore è În colui seara che può aceea guarire. și în momentele acelea spune, am simțit cum Dumnezeu o mână mi-a smuls toată durerea. E lei ha testimoniato dopo dicendo: Este aici și nu s-a repetat până astăzi. ho sentito una mano che mi toccava e quel male l'ha portato via. E lei è qui testimone. Vreau să vă încurajez, apropiați-vă cu orice problemă de Domnul. Avvicinatevi con tutti i problemi al Signore. Și dacă în anumite situații credința noastră scade, E se succede che la nostra fede va diminuendo, avem unul care ne poate mări credința. c'è qualcuno che può aumentare la nostra fede. Avem unul care stă la dreapta Tatălui, E il suo figliolo che sta alla destra del Padre, care este mijlocitorul nostru che sta și se roagă chiedendo pentru al noi. Padre per ognuno di noi, sta pregando davanti al Padre per ognuno di noi. Rugați-L ca să vă mărească credința. Chiedetegli di consolidare la vostra fede. Și în asemenea situații, când o să vi se pară că Dumnezeu tace, nu renunțați la Quando putere. vi sembra che il Signore tace, non mollate il combattimento. Sunt situații Ci sono dei momenti când noi spunem, e târziu, quando noi diciamo è troppo tardi, nu se mai poate. adesso non si può fare niente. Există o vorbă la noi, la români, C'è un detto nostro in Romania, care mai circulă așa printre oameni. lo sentiamo spesso. Păi zice, în situația aceasta nici Dumnezeu nu te mai ajută. In questa situazione neanche il Signore non può fare niente. Nu e adevărat. Ma non è vero, fratelli. Spunem noi, dacă n-ar fi întârziat, era rezolvată problema. Potremmo dire, se non fosse tardi, si poteva fare qualcosa, ma ormai, Frați sfinți, fratelli cari, vreau să vă spun, vorrei incoraggiarvi. Dumnezeul nostru nu întârzie niciodată. Il nostro Signore non arriva mai tardi. Dacă toți te vor descuraja și vor zice, n-are rost, Se tutti ti scoraggiano e ti dicono lascia perdere, nu se mai rezolvă problema ta, dicendoti la tua cosa, il tuo problema non si risolve mai, nu ceda. tu non cedere. Dumnezeu este acela care poate. Il Signore è colui che ancora può operare. Când Lazar s-a îmbolnăvit, Quando Lazzaro si ammalò, prietenul Domnului, l'amico del Signore, și Maria și Marta, surorile lui, trimit vorbă ca Domnul să vină să-l vindece. e quando le sorelle hanno mandato a chiamare il Signore, Și Domnul întârzie. ma il Signore appositamente ha ritardato. Știți ce a spus Marta când l-a întâlnit prima dată? Sapete quella che Marta le ha detto quando l'ha visto per la prima volta? Doamne, dacă ai fi fost aici, Signore, se tu fossi stato qui, n-ar fi murit fratele meu. il mio fratello non sarebbe morto. Dar tu n-ai fost aici. Ma tu mancavi. Tu nu ai răspuns invitației noastre. Tu non hai risposto alla nostra chiamata. Că l-a întâlnit Maria, Quando la Maria lo incontrò, i-a spus aceleași cuvinte. Dacă ai fi fost aici, le ha detto le stesse cose. Se tu eri qui con noi, non succedeva. fratele nostru n-ar fi murit. Il nostro fratello non sarebbe morto. Avem un Dumnezeu care simte durerea cu noi. Il nostro Signore sente il nostro dolore. Găsim scris în Evanghelia după Ioan, capitolul 11, Iisus a plâns. Nel Vangelo di Giovanni al capitolo 11 sta scritto al verso 35 che Gesù pianse. Și el a întrebat, unde l-ați pus? E la domanda sua era: dove l'avete messo? Știți care a fost răspunsul celor din jur?
Ma colui che era con lui le hanno detto: Doamne, este îngropat de 4 zile, ma Signore, ormai miroase greu, è già sepolto da 4 giorni, ormai miroase greu, nu mai există nicio posibilitate. lui già ha cominciato a entrare in situazione, tu sei già arrivato in ritardo, non... Însă a stat un lucru în dreptul celor care erau în jurul familiei Ma, și pentru ei a fost să facă ce a spus Domnul: dați piatra la o parte, luați piatra de pe pământ. ma il Signore le ha chiesto di portar via quella pietra che stava alla porta del sepolcro. Și Domnul Iisus Hristos și-a ridicat ochii în sus spre Tatăl Ma il Signore ha chiamato il nome del Padre. și a spus: Tată, îți mulțumesc E la sua preghiera è stata una preghiera di ringraziamento, că mă asculți. perché sapeva che il Padre Și a lo spus în ascoltava auzul sempre. tuturor: E tutti hanno tu, saputo. Tată, totdeauna mă asculți. Le ha detto: Signore, tu mi ascolti sempre. Avem un mijlocitor pe Iisus Hristos care stă la dreapta lui Dumnezeu, pe care Dumnezeu Tatăl totdeauna îl ascultă. Il nostro Gesù Cristo sta alla destra del Padre e il Padre lo ascolta sempre. Și Domnul Iisus Hristos, Il Signore Gesù, cu glas tare și cu un strigăt, a spus: Lazare, ieși afară. ad alta voce ha chiesto a Lazzaro di venire fuori. Cuvântul spune: Lazar a ieșit afară la cuvântul Domnului. E la parola dice che Lazzaro è uscito fuori. Aș vrea să vă încurajez și să vă îndemn. Vorrei incoraggiarvi stasera. Dacă veți ajunge să vă confruntați cu probleme care veți spune: nu știu dacă se mai poate, In problemi in cui non abbiamo nessuna risposta, nessuna possibilità, situația este atât de grea, quando le cose stanno così, nu uita, ai un Dumnezeu care poate. non dimenticare che il nostro Dio può ancora. El a coborât din locurile pline de slavă Lui è sceso qui sulla terra, și a coborât până la noi è sceso fino a noi, și ne-a scos din groapa bocirilei, ci ha salvato dal peccato dove eravamo, ne-a scos din cea mai adâncă prăpastie da lì, dal fondo della fossa dove eravamo, pentru că ne-a iubit. perché ci ha tanto amato. Dacă cumva ai pe cineva în familie drag Se hai qualcuno nella tua casa, nei tuoi familiari, și este departe de Domnul sei ancora lontano del Signore și suferi e soffri per questo și plângi, e piangi per questo, aș vrea să spun în seara aceasta: nu descuraja. vorrei chiederti stasera: non scoraggiarti, Continuă lupta. continua a combattere. Există unul care te va ajuta. È Lui che ti aiuterà di sicuro. Mi-aduc aminte de cuvintele tatălui meu. Il mio padre mi diceva, Eu m-am botezat la 22 de ani. quando avevo 22 anni ho fatto il patto con il Signore. Ei m-au dus de multe ori la adunare așa, poruncindu-mi. Mi hanno portato al culto con la forza tante volte, io non volevo. Dar la vârsta de 22 de ani, când am mers acasă și am spus: uite, mă botez, îmi trebuie o deverință că sunt din familie de penticostal, Ma quando all'età di 22 anni sono ritornato a casa e ho detto a mio padre: papà, ti faccio il battesimo. știți ce mi-a spus? E lui mi ha detto: Eu nu-ți spun și nu te oblig să faci lucrul acesta. io non ti obbligo a battesarti, Dar vreau să spun un lucru. ma una cosa vorrei dirti. Eu cu mama ta Io e tua madre n-am încetat să postez și să mă rog pentru tine. non abbiamo smesso di pregare e di digiunare davanti al Signore per te. Mi-am făcut datoria E questo abbiamo fatto și voi continua să mă rog. e vorrei continuare a farlo ancora. Sunt lucruri care stau în dreptul nostru. Sono delle cose che dobbiamo fare noi. Să ne luptăm în rugăciune. Combattere nella preghiera. Și cel care rezolvă lucrurile
este Domnul. è colui che risolverà le cose, il Signore. Doresc din toată inima Dumnezeu să vă binecuvinteze cu un duh de rugăciune. Che il Signore vi benedica e vi dia uno spirito di preghiera. Doresc ca Dumnezeu să vă asculte rugăciunile. Il Signore ascolti le vostre preghiere. Și dacă nu vă cer prea mult, E se non vi chiedo troppo, pentru că nu știu când ne vom mai întâlni, perché non so quando ci vedremo aș ancora. vrea cu toți împreună, pentru că sunteți o biserică rugativă, Desidero tanto să ne rugăm Tatălui Ceresc di pregare ca Dumnezeu să aducă rezolvare pentru toate problemele. che Lui risolva tutte le cose, tutti i nostri problemi. Am vizitat 2 biserici până am ajuns aici, biserici române din Italia. Sono riuscito a visitare 2 chiese rumene delle Adimer fino ad arrivare qui da voi. Și am rămas surprins când frații dintr-o biserică Ho visto come dei au fratelli della mărturisit următoarele comunità cuvinte. ci hanno testimoniato, A spus: Cătălina, ne-am rugat pentru tine. hanno detto alla mia moglie, Calina, abbiamo pregato per Ca te, Dumnezeu să se atingă de tine che il Signore ti aiuti, și Corneliu să nu rămână singur. Cornelio non rimanga solo. Avem un Dumnezeu care ascultă rugăciunea. Il nostro Signore ascolta le nostre preghiere. Dacă Dumnezeu n-ar asculta rugăciunea dumneavoastră și noi în seara aceasta n-am fi aici, Se il nostro Signore non ascolterebbe le nostre preghiere, noi non saremmo qui. El ascultă rugăciunea. Ma Lui ascolta le nostre preghiere. Și aș vrea în seara aceasta, în minutele care urmează, să ne rugăm Domnului. Vorrei chiedervi di alzarvi in preghiera, Și du-te cu toate problemele care n-ai înaintea Lui. Amin. portare davanti al Signore tutti i tuoi problemi.